Bună ziua, persoane frumoase, bună ziua, dragile mele sensibile și dragii mei sensibili. Sunt Liliana Calestru și sunt o persoană hipersensibilă și mă aflu în Italia de 31 de ani. Săptămâna trecută am vorbit despre acceptarea sensibilității și ce facem în momentul în care noi ne acceptăm această trăsătură. Eu pot să spun că este o trăsătură foarte frumoasă, foarte deosebită și unică pentru cei care o avem. Este de ajuns să reușim să ne înțelegem fiecare această latură și să lucrăm cu noi spre binele nostru și spre binele celor din jurul nostru cât mai corect și cât mai, ca să spun așa, conștient. Astăzi vom vorbi despre cum reușim noi să ne gestionăm mintea și veți vedea că în momentul în care vom reuși să desprindem ceea ce mintea încearcă să ne spună cu ceea ce într-adevăr este senzația, și aici vom face un alt progres. Deci, în momentul în care noi acceptăm varianta noastră umană validă de a fi persoane hipersensibile și ne spunem că nu suntem greșiți așa cum suntem, mintea ce face? Ne atacă. Și pentru noi, ca persoane hipersensibile, mintea devine, ca să spun așa, un traducător anxios al sensibilității noastre fine. Noi simțim profund, cum vă spuneam, mediul nostru înconjurător, iar mintea, în câteva secunde, transformă acea simțire, acea senzație într-o analiză. Mintea unei persoane hipersensibile funcționează, ca să spun așa, în mod foarte obositor. Intră în hiperanaliză în momentul în care și cel mai mic detaliu poate să devină un roman, non-îndoială de sine, atunci când intuiția noastră se sesizează corect, iar mintea vine ca să contesteze. Deci acel război intern între percepție și autocenzură, și ceea ce eu numesc de fiecare dată catastrofizare, momentele în care noi începem să facem fel de scenarii, chiar dacă trăim prezentul, dar, ca să spun așa, N viitoare posibilități le vedem, le proiectăm în același timp în viitor. Eu am trăit foarte mulți ani exclusiv în mintea mea, chiar dacă nu se întâmpla nimic ieșit din comun. Mintea începea cu acele episoade, acele scenarii. Era de ajuns, ca să spun, o simplă o conversație puțin mai rece, mai
distantă, o privire puțin mai diferită, o situație neclară, un ton al celuilalt puțin mai schimbat, și toate aceste lucruri mă făceau să încep să-mi fac acel șir de întrebări nesfârșite. Unde am greșit, dacă am jignit, cu ce am jignit, ce am spus în plus de ceea ce nu ar fi trebuit să fi spus, cu ce am deranjat, ce s-ar putea întâmpla. Oricum, șirul de domande, de întrebări, mă scuzați, fiecare îl poate avea în funcție de întâmplarea, situația, contextul pe care îl trăiește. Și ce se întâmplă? Noi luăm acel moment scurt și îl transformăm în proces mental, care poate dura de la acea interacțiune, care poate să dureze, știu eu, 10 minute, jumătate de oră, depinde cât am vorbit sau am stat în acea situație, până la câteva ore, câteva zile, chiar câteva săptămâni, pentru că noi simțim că trebuie să înțelegem neapărat totul imediat și avem impresia că dacă nu înțelegem, nu ne găsim liniștea și dacă nu găsim explicația, este ca și când ceva rămâne nerezolvat. Dacă ne rămâne un spațiu neclar între interacțiunea noastră cu o situație, cu o persoană, cu o întâmplare, mintea noastră începe să-l umple acel spațiu cu ipoteze și aproape toate aceste ipoteze au același centru, ca să zic așa. Noi ne punem în mijloc. Este vina noastră. Deci trebuie să înțelegem că în spatele minții hiperactive stă o frică de-a noastră foarte veche, frica de a greși, care ne-ar putea costa, o greșeală care ar putea să nu putem să trecem peste ea, o greșeală care ar putea să ne coste pierderea unei iubiri, unei prietenii, unui loc de muncă. Deci acea greșeală care duce la un conflict sau care ne-ar putea pune pe noi într-o lumină proastă. Și atunci mintea devine acel paznic obsedat care nu face altceva decât să analizeze și să întoarcă pe absolut toate fețele, să încerce să verifice exact și ceea ce nu poate fi verificat și în același timp o face, ca să spun, împotriva noastră, pentru că tot ceea ce mintea face, ea nu ne poate proteja, ea ne obosește, pentru că, da, noi percepem, simțim
anumite lucruri, dar asta nu presupune că automat acea percepție trebuie să devină acel dosar de anchetă. Noi de cele mai multe ori nu suferim pentru ceea ce simțim, suferim din cauza comentariului pe care mintea ne o face despre ceea ce noi simțim, despre ceea ce mintea simte că noi simțim. Simțim o anumită distanță, mintea pleacă pe pilot automat și spune sigur, am făcut ceva. Simțim tensiune, ne punem imediat în gardă, în alertă și ne pregătim ca și când ar începe o luptă. Nu înțelegem o reacție și mintea ne spune foarte repede, caută explicația, găsește-o cât mai repede. Dar astăzi vă spun un lucru pe care l-am învățat și eu cu foarte mare greutate. Nu orice lucru, orice gest, orice mesaj, orice vorbă neclară trebuie neapărat rezolvată din mintea noastră și nu orice gând urgent este adevărat. De cele mai multe ori mintea noastră nu este lucidă din cauza faptului că mintea noastră este alarmată de toată analiza din spate. Uneori chiar credem că noi investigăm, dar în realitate suntem mișcați doar de acea teamă, de acea frică și cât timp noi nu realizăm acest lucru, vom crede că dacă ne forțăm să gândim puțin mai mult, vom găsi pacea. Și știți când vine pacea? Când noi nu mai hrănim compulsia de a înțelege totul pe loc, pe moment, când învățăm să lăsăm spații fără a da un verdict, când nu mai tratăm o neclaritate ca pe o urgență. Eu am învățat să mă liniștesc când am înțeles că între ceea ce eu simt și ceea ce mintea îmi spune despre ceea ce eu am simțit este o diferență. Simțirea noastră este un semnal, dar mintea noastră poate construi catastrofe. V-am spus de multe ori că deschizând această pagină pe YouTube, mi se întâmplă foarte des să mă regăsesc fără să vreau în ca să spun așa, în materialul, în argumentele pe care eu ar trebui să le dezbat cât mai aproape, în prezent, ca să spun așa. Și chiar mi s-a întâmplat un episod destul de puternic săptămâna trecută, o durere destul de mare care nu mă privește pe mine în mod direct, dar în acel moment eu am înțeles și am pus în practică acest lucru despre care vă spuneam, nu este singura dată când eu îmi opresc mintea, orice fel de domandă și rămân doar în a simți. Și în acel moment mi-am dat seama
cât de mult ani de zile eu am preluat ceea ce nu era, ce nu mă privea pe mine, ce nu era al meu. Deci noi putem să devenim observatori, să fim în empatie cu cei din jurul nostru, dar să nu avem acel transfer de la persoanele care trăiesc situația la noi. Noi observăm, noi avem compasiune, noi lăsăm persoanele din jurul nostru să sufere pentru ceea ce în acel moment viața le-a pus în cale, acel obstacol, acea suferință, acea durere, iar noi rămânem cu simțirea noastră, dar în poziția noastră proprie personală. Deci trebuie să înțelegem că atunci când mintea noastră procesează pentru acea sete de cunoaștere, să facem diferența, și atunci când mintea vrea să prevină greșeala sau consecințele. Deci noi intrăm în acea capcană când spunem dacă înțeleg absolut tot, nu am să ajung să greșesc. Dacă eu anticipez deja tot ceea ce s-ar putea întâmpla, toate posibile scenarii și tot ceea ce ar putea să apară în urma unei situații, unei convorbiri, unei absolut orice reacție, atunci eu nu voi fi luată prin surprindere. Deci, în momentul în care eu îmi pregătesc deja sutele de scenarii, eu sunt pregătită să acționez. Dar nu este chiar așa. Exact faptul că noi ne pregătim tot felul de scenarii, firești sau nefirești, intrăm fără să vrem într-o reacție. Și vă las cu o singură întrebare. Gândiți-vă cât din oboseala voastră vine din viață și cât din oboseala voastră vine din anchetele pe care mintea vi le deschide. Atât pentru astăzi. Vă mulțumesc din suflet că mă urmăriți, vă mulțumesc din suflet că vreți să vă înțelegeți această trăsătură, și săptămâna viitoare o să vorbim despre trecerea de la personalitate la suflet, la esența noastră. Să aveți o duminică plăcută, o săptămână plină de soare în suflet și afară. Ne vedem duminica viitoare. Conectați-vă cu mine, scrieți-mi absolut orice. Vă repet și mi-ar place să cred că aici suntem în acel loc care nu este perfect, dar care este sigur. Suntem persoane hipersensibile și nu trebuie să ne rușinăm de modul nostru de a fi, de stângăcia noastră, de timiditatea noastră, de greșelile pe care le-am făcut și care probabil o să continuăm să le facem, pentru că, da, sensibilitatea este un dar, mă repet, avem nevoie de foarte multă conștiință și conștiință ca să putem să învățăm cum funcționăm.
Încă o dată, la revedere!